Acum peste 2 decenii, Skoda s-a despărțit de Felicia. Ei bine, asta pentru că Skoda s-a îndrăgostit de un neamț, Volkswagen. De fapt, Volkswagen Polo, hai să zicem. Ei, și Skoda și cu Volkswagen Polo au făcut 4 copii. Fabia 1, Fabia 2, Fabia 3 și Fabia 4. Iar astăzi noi avem ultima, cea mai nouă și cea mai mișto Skoda Fabia din toate timpurile. E atât de mare încât are ampatamentul mai lung decât Golf 4, vând Golf 4, și este aproape la fel de lungă. Practic, o mașină din clasă mică din prezent e cât o mașină din clasă compactă de acum 20 de ani. Într-adevăr, au scumpit-o puțin, dar dacă o configurezi corect, s-ar putea să o primești și la un preț destul de corect. Hai, nu mai lungim, că au lungit-o deja cei de la Skoda. Hai să începem. Înainte de clip, trebuie să reamintim Car Vertical. Car Vertical este o platformă de verificare a seriilor de șasiu pentru mașinile second hand. Dar există cazuri în care Car Vertical îți dau toate informațiile cu privire la o mașină și există cazuri în care Car Vertical nu au chiar toate informațiile despre mașină. Dar trebuie să recunosc că este un instrument care este destul de bun, dar pe lângă acest instrument mai există și alte. Verificarea mașinii de către tine, verificarea mașinii de către un mecanic, de către un expert sau de către mine dacă vrei să îți verific o mașină și să ți-o și filmezi. Dar nu uita, Car Vertical mă ajută pe mine, aveți referral code în descriere și în primul comentariu. Aveți 10% reducere dacă folosiți referral code-ul meu și cu fiecare raport Car Vertical cumpărat prin referral code-ul meu, o parte din bani se vor duce către mâncare pentru animalele din adăposturile de animale. Acesta este unul din motivele pentru care am ales să colaborez cu Car Vertical și voi filma atunci când voi cumpăra mâncarea pentru animăluțe. Și acum, hai să revenim la clipul nostru. Aoleu, păi cum adică au scumpit-o? Skoda Fabia, mașina omului, mașina poporului, adică Volkswagenul ceh, l-au scumpit? Păi da. Hai să vedem prețurile. În România două echipări, Ambition și Style. Nu primim versiunea de bază, Active parcă se numea, cred că așa se numea pe Skode. Deocamdată nu o primim din cauza crizei de microchipuri. 15.175 de euro cu TVA inclus, preț de listă cheală, dar mai scas 2400 de euro prin Rabla, cu motorizarea 1.0 aspirată, manualul în 5 trepte, 80 de cai putere. Hai să vedem ce vine, ce dotări are în standard. Discuri de frână spate, care sunt o opțiune pe alte piețe, faruri LED, basic LED, aer condiționat manual, garanție extinsă 4 ani 120.000 de km, computer de bord, oglinzi exterioare reglabile electric și încălzite, volan îmbrăcat în piele. Cam așa sunt prețurile, da? Versiunile de bază. Dacă vrei un 1.0 TSI DSG, cum avem noi, plătești 18.274 de euro, tot așa, cu TVA fără Rabla. Și dacă vrei un 1.0 TSI DSG Style, cum avem noi aici, 20.150 de euro cu TVA fără Rabla. Mai scas 2.400 de euro din Rabla. Versiunea pe care noi avem aici este 24.000 de euro cu TVA inclus. Și dacă vrei una full-fuleanu, full-fulescu, e 28.000. Dar hai să nu ne hazardăm cu opționalele. Ce trebuie să îți iei? Sau ce opționale mi se pare mie că sunt importante? 1. Cotieră centrală spate cu suporturi de pahar, 104 euro. Elemente suplimentare la protecție șasiu, adică un fel de scut pe sub mașină, 160 de euro. Faruri top LED cu funcție de cornering și o să vă arăt farurile imediat, 712 euro. Instalație de spălare faruri, 130 de euro. Light Assist, adică senzor de ploaie și fază lungă automată și alte chestii, Light Assist High se numește, 109 euro. Pachetul confort, adică keyless entry și multe prize USB, printre care și una la oglindă, 235 de euro. Pachet Simply Clever cu plase în portbagaj, spațiu de depozitare flexibil, o să vă arăt eu toate chestia asta. Recipient resturi, adică un coș de gunoi, covoraș portbagaj cu două fețe, element cargo portbagaj, whatever. 152 de euro, nici măcar nu e mult, asta niște plastice în esență. Parbriz încălzit, 176 de euro. Safety pack cu airbag-uri laterale, spate și airbag genunchi pentru șofer, 374 de euro. Ia să vedem dacă asta o are. Nu l-are. Așa, scaun pasager rabatabil, asta e o funcție foarte șmecheră, 78 de euro, să vedem dacă are sau dacă nu are opțiunea asta. Virtual Cockpit, 371 de euro și cam atât. Deci cam acestea sunt prețurile noi Skode Fabia. Hai să vedem ce știe să facă mașina. Din fericire nu trebuie să plătești pentru asta. Este umbrela Skoda, ca la Rolls-Royce. Am plecat, m-am pupat, pa!
Stai că am uitat să vă zic că mașina nu are opțiunea de scaun în față rabatabil, deci nu putem să vă arătăm, e un scaun normal. La prima vedere, e ușor să confunzi Fabia cu fratele său mai mare, Scala, dar principala diferență este grila aici. Grila care este parțial închisă, avem și radarul pentru frânare automată, dar grila adevărată și activă este aici. Este o grilă care se închide și se deschide în funcție de nevoia de aer a motorului. Aici jos este, deci nu ne uităm aici sus, ne uităm aici jos. Și apropo de Scala, mașina este construită pe platforma MQB-A0, adică ampatament mic, dar care a fost alungit pentru Scala și pentru Kamiq. Aceeași platformă este folosită și de Polo, dar și de, atenție la următoarele 3 mașini, Seat Ibiza, Seat Arona și Audi A1, cu care Fabia împarte ampatamentul, este identic. Deci Polo are ampatamentul ceva mai mic, Scala mai mare, Kamiq tot așa mai mare, însă Arona, Ibiza și A1 au același ampatament. Cei drept arată bine farurile astea top LED cu funcție de cornering și se vede cornering-ul, da? Ia, se vede cornering-ul. Bam! Și dispare cornering-ul, bum! Și acum când îi dăm iar, bam! Apare cornering-ul. Bun! Pe faruri scrie Skoda Crystal Lighting, pentru că este un omagiu adus industriei de sticlă sau de cristal a Cehiei. Farurile arată bine, semnalizările arată bine cu LED, tot așa, însă dacă îți alegi farurile top LED, primești și farurile de ceață în standard, dar aceste faruri de ceață sunt normale, nu sunt faruri de ceață full LED. Și încă un detaliu interesant la Skode, avem aici capota care este decupată în exterior, are o mustăcioară așa, mustăcioara lui pana corbului. Poate că ar trebui să fac un test de faruri noaptea la fiecare mașină. Ce ziceți? Facem? Hai să facem. Fază scurtă, fază lungă, fază scurtă și funcție de cornering. Hop! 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 Ha, ce tare! Bun. Deci farurile la Skoda Fabia chiar sunt bune, n-am ce să le reproșez. Și faza scurtă și faza lungă, nu există multe zone de penumbră. Și vreau să mai facem o chestie. Ținem farurile pe auto, stingem motorul și știți că mașinile de origine germană au funcția aceea de ceață noaptea. Deci dacă vrei să... nu se vede așa. Trebuie să merg eu în fața mașinii. Dacă pui o semnalizare, rămân pozițiile aprinse pe o parte. Stai că ies din mașină și vă arăt. Și aceasta este poziția de ceață a mașinii. Dacă e ceața afară și mașina și motorul e oprit, semnalizezi stânga-dreapta și se aprind pozițiile stânga-dreapta. Foarte tare. Foarte, foarte, foarte extra tare. Bravo! Bravo Skoda! Arată chiar bine. Ha, ha. Tare! Skoda spune că Fabia are cel mai bun coeficient aerodinamic din clasa mică, 0,28. E un coeficient aerodinamic ok, decent pentru un hatchback. Și ce ajută la acest fapt? În primul rând, designul mașinii. În al doilea rând, aceste fante aerodinamice care pleacă din botul mașinii și ies așa pe lângă roată. 3. Acel aer vine pe lângă jante, care trebuie și el aruncat în spate cât mai curat. Ei bine, pentru asta există aceste jante. Absolut toate jantele, din câte am înțeles, inclusiv alea de 14 cu capace, sunt făcute ca să redirecționeze aerul, să fie cât mai aerodinamice. Noi avem aici jante pe 17 din aliaj, de culoare neagră, pentru că avem pachetul black și o să vă mai explic eu ceva la el, cu capace de plastic peste aceste jante. Tot la aerodinamică și tot din pachetul black avem oglinzile oglinjoare cu semnalizare LED înăuntru, care sunt mai mici decât la generația trecută, tocmai ca să aibă rol aerodinamic. Dacă era un lucru de care grupul Volkswagen nu avea nevoie, acela erau oglinzile mai mici. Pentru că avem acea opțiune pe care eu nu mai țin minte, dar care conține keyless și prize USB, avem keyless, evident. Nu avem oglinzile rabatabile electric, doar reglabile și încălzite. Se deschide foarte ușor și observăm că avem și vopseaua aceasta în două nuanțe. Poți avea plafon alb, gri sau negru pe noua Skoda Fabia, în funcție de ce nuanță vrei. Alt lucru, așa se aude când închizi mașina. Așa se aude o mașină făcută de nemți pe la cehi. De ce este această cheie importantă? Pentru că mașina în standard nu vine cu cheia asta, vine cu cheia normală, că nu are buton de start. Ei bine, acea configurație va fi cea mai răspândită la Skoda Fabia. Ei bine, și din acest motiv, cei de la Skoda au ales să pună child lock-ul cu cheia, ca la Kia Picanto. Așa, așa îl închizi, așa îl deschizi. Dacă ai cheia normală de tip briceag, e super mișto. Dar dacă o ai pe asta, trebuie să o scoți, e un pic cam greu de utilizat. Bun, și dacă toți suntem în spate, Skoda a montat foarte drăguț din partea lor un mic element de plastic care să împiedice centura să nu fie prinsă de bancheta rabatabilă atunci când
o ridici. Însă, rabatezi bancheta, o pui la loc și a prins-o. Nu merge chiar așa de bine bucata aia de plastic. Trebuie să tragi de ea, de centură. Pe anumite versiuni de Skoda Fabia, indiferent dacă ai farele top LED sau nu, poți avea stopuri full LED. Mașina asta nu le are, are încă becuri incandescente, semnalizare cu bec incandescent. Avem câteva elemente 3D care imită cristalul. Nu scrie sau nu avem sigla Skoda nicăieri pe aici, avem doar emblema sau inscripția Skoda și Fabia. Țeava se află pe partea stângă, dar nu se vede, este ascunsă, și avem și un eleron de culoare neagră care tot așa ajută coeficientul aerodinamic al mașinii. Orice Skoda Fabia vine cu roată de rezervă de dimensiuni normale. Asta este pe 15 și este destul de grea. Ei bine, când am spus că orice Skoda Fabia vine cu roată de rezervă de dimensiuni normale, am mințit. Asta nu mai are, pentru că roata asta o găsiți pe OLX. După ce pui roata de rezervă la loc, poți pune a doua podea falsă. Mașina are o podea falsă, dar mai are încă una dacă alegi pachetul Simply Clever. Pachet Simply Clever care vine cu chestia asta, care are două fețe. Una textilă și una de cauciuc pentru obiecte murdare. După aia, iei capacul ăsta . Și faci așa. Și poți să pui încă 2-3 obiecte acolo. Tot din pachetul Simply Clever mai avem chestia asta, care se montează aici. Și poți să-ți depozitezi liniștit trusa medicală și extintorul. Mașina asta nu are 4 cârlige degeaba, pentru că tot din pachetul Simply Clever mai avem chestia asta. Este un hamac pentru obiecte, ca să nu se clatine în interiorul portbagajului. Ia fiți atenți aici. Gata. Și când am spus că are 4 cârlige, am mințit. Are 6, pentru că mai are 2 aici, în spatele scaunelor, în prinderile Isofix pe care poți să le scoți. Deci 6 cârlige în total. Și pentru că este o Skoda, are cel mai mare portbagaj din clasă, 380 de litri, adică fix cât un Golf 8 care este cu o clasă peste mașina asta. Și mai avem aici un elastic pentru prinderea altor obiecte. Skoda Simply Clever. Detaliile Simply Clever nu se opresc aici, pentru că, asemenea oricărei Skoda, avem o lupă, o racletă și aici avem un metru, o măsură, cum vreți să-i spun, o riglă, prin care măsori grosimea anvelopei, să știi când trebuie schimbată. Skoda Simply Clever. Alt detaliu Simply Clever, mașina este disponibilă doar cu motorizări pe benzină, ulterior va fi disponibil și un TGI, adică pe gaz natural comprimat, și aici mai avem un bușon pe care nu poți să bagi, sau o gaură pe care nu poți să bagi pompa de motorină și nici, evident, priza pentru electrice. O să așteptăm să apară Volkswagen ID2 și după aia mini Skoda electrică, mai mare decât Citigo iV. Și de tot detaliu Simply Clever, aici avem o scrumieră, nu, un mini coș de gunoi care se montează. Vine din pachetul acela Simply Clever de 152 de euro. Da? Hai să vă arăt. Cam este așa, așa, n-are fund. V-am zis la începutul clipului că Fabia vine cu discuri de frână pe spate, indiferent de versiune. Pe alte piețe vine cu tamburi. La noi văd că nu s-au zgârcit și ne-au pus disc. Cât timp, nu știu, rămâne de văzut. Ce nu poți avea pe mașină este suspensie independentă spate sau amortizoare adaptive sau tracțiune integrală, pentru că platforma MQB 0 nu suportă așa ceva. Dar poți avea suspensie coborâtă cu 50 de mm, adică 5 cm, suspensie ceva mai dinamică, sau, în funcție de piață, suspensie ridicată cu 5 cm, un fel de suspensie cu drumuri grele, pentru drumuri grele. Detaliile Simply Clever nu se opresc nici măcar în compartimentul motorului, pentru că avem, uite, capacul rezervorului de lichid de parbriz devine pâlnie. Și întrebarea mea este următoarea: cât costă chestia asta de nu se pune nici pe Volkswagen, nici pe Seat, nici pe Audi, nici pe Bentley, nici pe Bugatti, nici pe Lamborghini, nici pe Porsche? Cât de mult costă chestia asta de nu pot ei să o pună pe toate mărci, dacă tot e Simply Clever? Altă chestie, bateria, dar nu poți să ajungi la minus, da, din vari motive, că e elementul ăsta de plastic aici. Plus este aici
și minusul este aici. Am mai întâlnit la multe mașini chestia asta, dar mi s-a părut interesant să vă spun. Totodată, antifonare la capotă, drăguț, și Polo avea, dar nu avem amortizor la capotă, avem un băț tradițional care se încinge, pentru că el stă aici. Stând aici, traversează compartimentul motor și se încinge. Contează, nu e mare brânză, de asta trebuie apuci de capacul ăla de plastic al lui care nu se încinge la fel de mult. În funcție de piață avem următoarele motorizări. 1.0 MPI aspirat 65 de cai putere, nu vine în România. 1.0 MPI aspirat 80 de cai putere, vine în România, e motorizarea de bază, care probabil se va vinde cel mai bine la flote. 2. 1.0 TSI 95 de cai putere, nu 90, 95, ca o reduseseră de la 95 la 90, acum au crescut iar la 95 de cai putere. Și aceeași variantă de putere de 110 cai putere. Mai avem 1.5 TSI 150 de cai putere, aia mare și puternică, dar nu cred că se va vinde prea bine. Acum rămâne de văzut. Noi avem aici o versiune cât de cât echilibrată, adică 1.0 TSI 110 cai putere DSG. Motorizarea este același EA211 Evo pe care îl știm de pe Golf, știți ce? De pe toate modelele de la MQB A0 la MQB Evo care au motorizarea asta. Adică îl găsești și pe Golf, îl găsești pe multe lucruri. Motorul este simplu. Am plasat transversal, ca așa e platforma, 3 cilindri în linie, bloc și chiulase din aluminiu, avem arbore cotit din oțel forjat cu niște rulmenți foarte ușor pentru frecare redusă, avem distribuție variabilă, avem o admisie de plastic, avem o turbină mică, dar funcțională și dă mult cuplu, avem injecție directă, deci adio GPL peste 10 ani când mașina iese din garanție, dar avem un motor destul de echilibrat și asta o să intrăm în aceste detalii la proba de condus. Și motorul dezvoltă 110 cai putere la 5500 de rotații pe minut, da? Bun. Cuplu 200 Nm, un cuplu bun pentru o motorișcă de 1 litru cu 3 pistoane, între 2000 și 3000 de rotații pe minut. Mașina accelerează de la 0 la 100 9,9 secunde, adică mai rapid decât Polo cu același motor și decât Ibiza și are o viteză maximă mai mare cu 10 km pe oră față de Polo și Ibiza cu același motor, adică 205 km pe oră. Eu cu Polo am atins 203, deci cu asta probabil pot să ating mai mult. În Germania, evident, nu în România. Doamne ferește, nu merge nimeni cu 200 în România. Deci cam acesta ar fi. Mașina e mai ușoară decât Polo cu 20 de kg, 1187 de kg. Are același rezervor cu Polo 40 de litri. Mie mi-a consumat 6, iar cutia de viteze este DQ200, adică o cutie automată cu dublu ambreiaj, 7 rapoarte, ambreiaje monodisc uscate, care se pune pe modelele Volkswagen transversale, cu motorul amplasat transversal, care au până la 1,9 litri capacitate cilindrică și până la 250 Nm cuplu maxim. Ei bine, această cutie are treptele foarte lungi. Între a 7 la 130 de km la oră, mașina are sub 3000 de ture, are 2934 de ture la viteza aia. Ceea ce înseamnă că este și suficient de economică pe autostradă. Și după 1000 de km pe autostradă cu Polo, cu motorul ăsta, mie mi-a luat 6,5, mergând constant pe limitator de viteză la 140. Nu e rău deloc. Lângă seria de șasiu e un cod QR. Codul ăla QR te duce nicăieri. Pur și simplu îți copiază seria de șasiu ca tu să o pui unde ai nevoie. Deci nu te duce pe un site sau ceva, e pur și simplu codul QR care se traduce în seria de șasiu. Și mai vreau să mai spun un lucru. Skoda Fabia în Germania și Cehia se vindea jumătate hatchback, jumătate break, jumătate Fabia Combi. Deci vă dați seama că Skoda a pregătit o Fabia Combi pentru clientela europeană, în special germană sau vestică, să-i zicem. Ei bine, din cauza normelor Euro 7, Skoda a renunțat la Fabia Combi. Așa că un moment de reculegere pentru Skoda Fabia Combi. De sedan nici nu mai spunem, că nu se mai face de ani de zile. Și acestea sunt scaunele sport care vin pe pachetul Dynamic. Sunt niște scaune cu susținere laterală bună, dar cu șezutul lung, așa cum ne-a obișnuit grupul Volkswagen, destul de confortabile, chiar dacă sunt scaunele sport, și în dreapta avem și Isofix în față. Poziția la volan ți-o găsești destul de ușor și ai reglaj pentru spate cu rotiță și ai reglaj lombar manual. Dacă alegi versiunea cu scaun pasager rabatabil, atunci mai ai o manetă în plus prin care rabatezi tot scaunul. Dar așa sunt ok. Repet, șezutul cam lung pentru persoanele scunde cum sunt eu. Volanul clasic de Skoda, teșit pentru că avem volanul sport. Mie îmi place volanul normal, non-teșit, care nu are spițe aici. Îmi place volanul în două spițe, îmi place mai mult decât volanul sport. Dar avem piele perforată, se simte bine, este încălzit. Butoanele se simt și ele bine. Într-adevăr, îți ia ceva timp să te obișnuiești cu toate funcțiile volanului. Sunt puse un pic ciudat, dar o să vă explic eu când ajungem la tabloul de bord. Volanul se reglează manual și poți să-ți faci o poziție la volan destul de bună, indiferent că ești scund sau înalt. Cel puțin din ce am observat eu până acum. Bun, hai să facem testul de materiale.
Nelu Ciocănelu este plecat în concediu, o să vină peste vreo 2 săptămâni, ne descurcăm așa. Material tare, tare. Aici material textil, material tare. Pe bord, la versiunea Style, tare. Și uitați cum scrie Fabia și de o parte și de alta a tabloului de bord. Interesant. Material tare, aici avem material lucios, material textil cu aceste cusături. E un pachet de culoare interioară, la fel și la mânere. Avem aici mânerele acestea vopsite în culoarea aceasta arămie, care îi mai dă așa un strop de culoare. Avem un pic de piano black și acolo, material tare și aici, material tare și acolo. Deci cam asta este interiorul. Nu prea am văzut în clasa asta materiale moi pe la nicio mașină. Încerc să-mi dau seama dacă am văzut, dar nu mi-aduc aminte în ultima perioadă. Și continuăm cu spațiile de depozitare. Buzunarele puteau fi un pic mai mari, dar ai loc acolo pentru o sticlă, necapitonate. Mai avem aici un loc destul de mic pentru alte obiecte, plus un loc pentru carduri. Aici jos avem unde este telefonul meu wireless charging, plus încă un loc. Și dacă ne uităm atent, mai avem aici un suport pentru un tichet de parcare sau un card. Și aici avem un suport pentru Pix. 2 USB-C-uri am zis. Acolo mai avem încă un suport pentru tichete de parcare. Torpedoul este necapitonat, neiluminat, dar este amortizat. Per total avem locuri de spații de depozitare destul de ok și evident, ca orice mașină, mai avem și o cotieră, de data aceasta opțională, care nu pliază, cu un spațiu decent, capitonat aici jos, cu o priză de 12 V. Bun. Iar lângă avem 3 suporturi de pahare, unul din ele având această bază cauciucată prin care poți să deschizi o sticlă cu o singură mână în timp ce mergi. Aici mai avem tot așa un mini loc de depozitare unde nu încape culmea cheia mașinii. E bine, tot acest compartiment Simply Clever poate ieși de aici și îl poți pune în spate. În ceea ce privește ergonomia, nimic surprinzător, comenzi pentru geamuri și oglinzi, lumini, padele, tempomat, adaptiv sau nu în funcție de ce opțiune ai. Comenzi pe volan, acestea necesită un pic de obișnuință. Sistem de infotainment, o să revenim. Climatizare. Ei bine, la prima vedere, climatizarea are toate butoanele de care ai nevoie. Avem Climatronic Air Care pe 2 zone și avem tot felul de comenzi. Însă dacă ne uităm atent, ia să-i punem contactul, că nu putem fără contact, lipsește ventilatorul. Unde este ventilatorul? Ei bine, pentru ventilator trebuie să apeși pe meniu și îți intră în meniul climatizării automate. Și abia de aici poți controla ventilatorul. Inginerii s-au gândit că cel mai probabil lumea va sta pe auto și nu vei mai avea nevoie de acel buton de ventilator. On, manual, și de aici mai setezi unde să intre aerul. Deci ventilatorul și direcția aerului se fac doar de pe ecran. Bine că au pus butoane de scaune încălzite, dar n-au pus butoane de aer în sistemul de climatizare, ceea ce mi se pare un pic ciudățel. Mă rog, treaba lor, ei știu cum își fac ergonomia. Mi-ar fi plăcut niște butoane fizice pentru climatizare. Dacă tot au pus butoane fizice, puteau să le pună pe toate. În loc de off-ul acela mare și meniu, puteau să pună ventilator și aer și să împartă butoanele în mai multe butonașe. Bine, eu așa și făcut-o. Start-stop, încuiere, senzor de parcare, și senzorii de parcare. Pe această versiune nu avem cameră de marșarier și în rest, pentru ochelari avem una bucată buzunar și lumini și oglindă oglinjoară neiluminată, dar cea mai mare surpriză sunt acestea. 4 mânere la toate cele 4 uși. Polo n-are, Fiesta n-are, Ibiza n-are, Skoda Fabia are 4 mânere, cu cârlig pentru ancorarea unei haine. Și înainte să trecem la tablou de bord, sistem de infotainment, vreau să mai arăt detaliile acestea, niște detalii foarte interesante. Aici nu avem o gură de aerisire care se mișcă, îmi place că se continuă această dungă și acolo. Materialul textil am zis de el și aici sub sistemul de infotainment mai avem aceste detalii, aceste mici găurele. Îmi place că interiorul nu este fad. Spre exemplu, la Seat Ibiza mi se pare prea simplu și prea fad. La Skoda văd că s-au chinuit. Este apreciat acest lucru. Și mai avem și guri de ventilație aici în sus. Cu piano black și cu faptul că scrie Fabia, dă foarte bine interiorul cu pachetul acesta de culoare. Sunt conștient că nu toate vor avea această opțiune,
dar e bine că avem. Și inclusiv la gurile de ventilație de jos avem același tip de plastic desenat frumos. Bun, și acesta este tabloul de bord. Și avem tot felul de comenzi, tot felul de butoane. De exemplu, dai de rotița din dreapta, rotița aceea, în sus și în jos și poți să vezi ce poți să ai în centrul tabloului de bord. Și hai să zicem, noi avem overview. Nu, noi aveam range. Rămânem la range. Poți să ai overview, adică consumul, poți să ai consumul instant. Deci dacă dai de rotiță, miști acele, dacă apeși pe buton efectiv, dacă apeși pe rotiță, se schimbă datele problemei. Bun, tot dând așa, range, consumatori, avem și consumatorii, în sus și în jos dai și dai pe toate cele. Bun, oil temperature să zicem 64 de grade, whatever, trip consumption, le poți avea. Eu aveam range-ul să zicem. Bun, asta este un lucru pe care îl poți face. Dai înapoi și ai driving data sau sisteme de asistență, audio, telefon. Alte lucruri pe care le poți vedea, să zicem sisteme de asistență. Și dacă apeși pe rotiță, acum nu se mai întâmplă nimic. Dar dacă dai în sus și în jos, poți selecta sistemele de asistență. Dai iar back, poți să ai audio, Kiss FM, whatever, ce ascult eu, telefon și alte chestii. Rămânem la driving data, pentru că acum, în loc să dăm în butonul din stânga, dăm în butonul din dreapta. Și dacă dăm în butonul din dreapta, se schimbă tot panoul de instrumente cu totul. Ei, și dacă dai pe acest mod minim, nu-ți mai spune nici în stânga și în dreapta nivelul combustibilului și temperatura motorului. E minim, e mod de noapte. Asta este un mod sport, să zicem, cu consumatori și alte chestii. Și modul standard. Modul sport îmi place mult, îmi place mult modul sport, dar și modul tradițional. Dacă vrem să avem volanul încălzit, apăsăm steering wheel heating on. Dacă vrem să ne ducem la sistemele de asistență, apăsăm pe butonul de sisteme de asistență și avem lane assist și front assist. Whatever. Și ca să ieșim din ele, ieșim de aici. Bun. Răspunde bine. Dar mai avem un lucru pe care îl putem customiza dacă mergem în sistemul de infotainment și mergem la Virtual Cockpit și acum mergem la View 1, View 2 și tu le poți selecta, adică tu poți schimba, umbla așa prin ele, simplu ca bună ziua. Poți tu să selectezi ce informație vrei și poți avea aceeași informație pe toate cele trei. De exemplu, de range-ul. Ia să punem range-ul. Range. Deci ca să știi că ai 540 de km range de 3 ori. E un pic complicat, dar dacă tu ți selectezi cum vrei tu, de exemplu, eu am consumurile în stânga, range-ul în dreapta și media în stânga, pentru că eu ascult pe Apple CarPlay și Android Auto și rămâne așa. Și îmi place să văd ce melodie sau ce podcast am. Bun, și acesta este sistemul de infotainment. Hai să începem cu asta. Deci, în primul rând, dacă ai wireless charging-ul activat, apare acolo un CI. Apoi, meniul, un fel de notificări ca la telefoane, luminozitate, maximum privacy, dacă vrei să știe lumea locația, sounds, audio off, switch off screen, simple. E bine, și aici avem butonul de favorite care poate fi customizat. Alo? Care poate fi customizat și poți să ai acolo ce favorite vrei tu. Virtual Cockpit, bine au făcut că l-au pus acolo, pentru că e foarte greu de ajuns la Virtual Cockpit, vă arăt eu imediat. Switch screen off, air care, aer condiționat, SC, whatever, butonul de ESP, că după cum vedem nu avem buton de ESP fizic în mașină, trebuie să rămână aici, totodată. Eu am OCD și se mișcă butonul de volum și dacă vrei să dai mai tare o să rămână strâmb, dar asta pentru că sunt eu nebun, nu mă luați în seamă. Ridicăm și avem sistemul de infotainment. Avem radio, simplu, ca bună ziua, dar noroc că suntem pe mut. Și nu știu cine, dar am impresia că Tudor Bratu pune pe Dance FM toate posturile de radio, pentru că numai el mai ascultă radio în 2022. Telefon, ok, media nu trebuia să pun, pentru că aveam Apple CarPlay, whatever. Media, no source available, whatever, nu trebuia. Rămânem la meniu, telefon, media, radio, driver assistance. Vrei sistemele de asistență să le selectezi tu, care ar fi lane assist, vibration, whatever. Detector de oboseală și mașina este o Skoda Fabia. De ce este important acest lucru? Pentru că dacă ieși din așa, și aici e Octavia, nu e o Fabia. Sound cu toate setările audio, volum, egalizator, profil și poți tu să alegi ce profil vrei. Original, speech, rock, classical. Eu l-am pe individual, că așa îmi place. Meniu, îmi place că ai meniu de sound. Foarte important,
La alte mașini nu este, trebuie să stai să-l cauți prin meniuri, aer condiționat, v-am mai arătat mai devreme. Settings, setările mașinii și legal, chestiile legale. Skoda Connect, whatever. Bun, avem 3 sisteme de infotainment, 6,5 inch, 8 inch cu 2 butoane și 9 inch cu 9,2 inch fără butoane. Asta ca să țineți minte. Și urmează Apple CarPlay. Skoda Smart Link înseamnă Apple CarPlay și Android Auto wireless, dar și prin cablu. Și mie îmi place să le țin prin cablu, pentru că dacă îl ții wireless, pe de o parte îți descarcă telefonul, îți încălzește bateria și ca să nu se descarce telefonul, trebuie să-i dai curent, trebuie să-l ții la încărcat și îi dă curent, așa încălzește bateria și uite așa strici bateria la telefon. Așa că mai bine îl ții la încărcat prin cablu, prin Apple CarPlay și ai și bateria încărcată și nici nu o strici pe termen lung, așa de mult cum o strici dacă folosești wireless și o și mai încarci. Bun, simplu, wireless, merge bine, n-ai ce să-i reproșezi, sistemul audio se aude corect, însă uite o surpriză frumoasă pe care au implementat-o Skoda. Din rotița de tuning poți să mergi frumos prin meniuri. Foarte tare. Și dacă vrei să activezi, nu știu, orice meniu, apeși pe el. Bam! Simplu ca bună ziua. Te duci înapoi pe orice aplicație vrei, bam, bam, ha! Ce tare! Și dacă vrei să dai search sau play sau să vezi ce melodie cântă, te duci aici frumos, foarte tare. Bravo Skoda, bravo! Mașina nu are plafonul panoramic opțional, dar ar fi fost frumos să-l aibă pentru că puteam să vă arăt un lucru foarte, foarte amuzant la el. Are o copertină manuală care se pliază, super amuzantă, păcat că nu are. Bun, și ajungem în spate la Skoda Fabia. Deci bancheta este, hai să zicem, suficient de profilată. Îmi place, stai binișor. Bancheta, de fapt, șezutul este reglat la unghi, așa ca să poți stai bine cu genunchii. Șezutul, într-adevăr, este lunguieț, dar nu mă deranjează în spate, așa cum mi se întâmplă în față. E ok, e mai mult decât decent. La picioare, spațiul este bunicel, având în vedere că scaunele sunt date la maximum în spate, nu mai poți da mai mult de atât. Avem un suport pentru telefon și o plăsuță aici în spate, iar la cap spațiul este mai mult decât decent, însă dacă vor sta 3 oameni în spate, observăm că plafonul plonjează, s-ar putea să atingă cineva cu capul, dar nu, spațiul pentru cap e mai mult decât suficient. Avem una bucată mâner, una bucată cârlig, a doua bucată cârlig. Foarte ok. Materialele în spate tari, tari, tari. Mâneri cu gaură, tari și un buzunar ok ca dimensiuni pentru spate, tot micuție, dar na, e ok, decât deloc, mai bine așa. Geamurile spate coboară de tot. Dacă e să-l închidem, nu are protecție anti-copii proști. Și ce mai avem aici? Opțional în spate mai avem o cotieră cu 2 suporturi de pahare. Dar această cotieră este opțională, v-am spus la începutul clipului cât costă. Și, tot opțional în pachetul Simply Clever, v-am spus la început cât costă. 2 USB-C-uri în spate, bine, ăla e alt pachet, dar am stricat surpriza. Acest compartiment care iese de aici, nu este fixat. Se montează și se demontează, dar recomandarea mea este să nu se demonteze niciodată, pentru că dacă se demontează, pasagerii își pot pune picioarele pe mochetă, ceea ce nu vrei niciodată. Ei bine, dacă rămâne fix tot timpul, ei au și spațiu de depozitare, nu se murdărește nici mocheta și aici mai avem un suport de pahare. Foarte tare! Bă, îmi plac detaliile Simply Clever de la Skoda, mi-ar plăcea să le pună pe toate mașinile grupului VAG și pe toate mașinile în general, punct. Așa, ce mai avem în spate aici? 2 puncte de prindere ISOFIX. Avem, evident, ISOFIX în spate 2, ISOFIX în față 1 pentru 3 copii. Și centurile de siguranță sunt reglabile pe înălțime, așa cum am uitat să zic la multe mașini. Dar, per total, stai bine în spate la Skoda Fabia. Bun, mergem să conducem noua Skoda Fabia. Înainte de toate, dacă aprindem motorul, pornește mașina, evident, pornește tabloul de bord. Dacă îl închidem, avem o Skoda Fabia care vine spre noi, frumos, cu jante de aliaj, dotată bine, după aceea îți spune consum și alte lucruri. Bun, pornim mașina, de fapt nu, oprim mașina, că de asta am și oprit mașina. Avem Apple CarPlay pornit, dacă vrem să dăm de volum de aici, volumul într-adevăr crește, dacă îl dăm de aici, nu. Dacă n-ai contactul pus, butoanele de pe volan nu merg, nici măcar cele de pe volum. Asta e la orice produs VAG, nu e numai la Skoda. Și acum, hai să mergem.
Vizibilitatea în general este bună. Stâlpii A sunt destul de subțiri, stâlpii C sunt într-adevăr ceva mai groși, dar nu e nicio problemă. Oglinzile, după cum am spus, puteau fi mai mari. Parbrizul e destul de micuț, destul de depărtat de tine, dar per total vizibilitatea este bună. Poziția la volan ți-o găsești ușor. Confortul e bun chiar și cu scaunele astea sport, în ciuda faptului că avem șezutul destul de lung pentru picioarele unui om micuț cum sunt eu. Dar în rest nu prea am ce să îi reproșez. Poziția la volan ideală pentru o persoană scundă este cu scaunul ridicat și spătarul dat ceva mai în spate. Bun, acum intrăm pe drum și hai să vedem. Am testat-o cu decibelmetru, a scos 65,4 media, adică cu 0,1 decibel mai silențioasă decât noua Kia Picanto. Dar Kia Picanto a scos un maxim de 69,2, Skoda Fabia a scos un maxim de 67. Deci, în ceea ce privește zgomotele maxime la 80 de km la oră pe testul pe care îl fac eu pe același traseu cu toate mașinile, avem un maxim cu 2 decibeli mai mic decât Kia Picanto, ceea ce înseamnă că, deși media este undeva pe acolo, maximul este ceva mai bine filtrat. Bun, hai să vedem. Avem un singur mod de rulare, evident poți să treci cutia pe sport. Mașina este destul de ok, destul de silențioasă. La 47 de km pe oră suntem în treapta a 5-a deja și cutia schimbă, dacă nu te dai la ea, uite, schimbă la 1500. Pedala de accelerație este destul de tare, dar dacă vrei să pleci de pe loc, hai să facem o șmecherie. Asta am observat la mai multe produse VAG. Rămânem așa, urcăm, pedala este moale, dar dacă iei piciorul de pe pedală și o pui la loc, se întărește ca tu să mergi cât mai economic cu putință. Bun, pentru că urmează un drum virajat, hai să trecem cutia pe sport înainte, pe sport, și să ne dăm un pic la mașinuță. Chiar și pe sport are un pic de lag, dar după aceea mașina își dă drumul. E incredibil ce resurse de putere are motorașul ăsta de 1 litru. Țineți minte că dacă vrei să dezactivezi lane assist-ul, simplu, ai buton de dezactivare și după aceea apeși încă o dată pe rotiță. Hai să mergem. Cutia ține mașina destul de turată pe sport. Mașina are o direcție destul de moale, destul de precisă, amortizează bine, e destul de confortabilă și destul de silențioasă pe denivelări. În schimb, are tendința de a subvira puțin și după aceea, dacă vrei să ieși dintr-un viraj tare, trebuie să accelerezi ceva mai pronunțat, după părerea mea. Dacă tot suntem în sport, hai să facem un 0-100 în locul unde îl facem de obicei, 90 de km/h limita pe aici. Ok. 3, 2, 1. S-a stopul activat, blană. Zumzetul de 3 cilindri nu e așa de rău. Motorul este destul de echilibrat. Gata, 100. Deci cam așa accelerează până la 100. Destul de distractivă, doar că are tendința un pic de a subvira. Dacă vrei să contracarezi lagul din cutie, o treci frumos pe manual. Ai trecut-o pe manual și pentru că este un dublu ambreiaj, fie el și cu ambreiaje uscate, schimbă destul de rapid. Da? Să vedem. A 3-a, a 4-a, a 5-a. Pentru o mașinuță de oraș cu motor de 1 litru, cutia schimbă plăcut. Ai decupaje la volan aici pentru DGT și padelele schimbă foarte plăcut. Ai și un click satisfăcător. Ia să vedem testul de dâmb. Destul de silențios, mi-a plăcut, destul de confortabil. Ia să vedem. Bum. Vum. Și click-ul e satisfăcător și padelele sunt fix unde trebuie aici la degetele tale. Adică nu știu dacă e nimereală sau dacă pur și simplu le-a ieșit. Bun. A 5-a, a 6-a, a 7-a și mergi liniștit. Dar dacă vrei să o ții pe drive, hai să punem, suntem pe drive, mergând liniștiți. O lăsăm la, hai să zicem, a 5-a la 50 de km pe oră. A 5-a la 50 de km pe oră pe drive. Da, vrei să faci o depășire, da? Hai să vedem, de la kickdown până când pleacă.
i-a luat ceva să schimbe, pentru că un dublu ambreiaj trebuie să treacă prin toate treptele. Nu poate să treacă dintre a 5-a direct între a doua, trebuie să schimbe 5-a, 4-a, 3-a, a doua. Deci cam asta este întârzierea pe care o are cutia. Dar e ok, uite, a 7-a la 70. Bum, și a trecut prin toate treptele. S-a văzut. Nu e o mașină sport, e departe, e una destul de moale. Ai ceva ruliu. E și pe drive, dacă vrei să ieși din viraj, cutia are un pic, are ceva întârziere. Dar nu pot să spun că nu e plăcută. E fix o Skoda, un fel de Skoda Scala, mai micuță, un fel de Kamiq mai micuț, se simte cam la fel. Oricum, se conduce, după părerea mea, mai bine decât o Octavia. Dar bine, asta e doar părerea mea. Economică, dacă vrei să fie, este. De adevăr, trebuie să te mai împaci cu prețul. Dar, per total, au făcut o mașină spațioasă și bună. Ce mi-ar fi plăcut mie să aibă? Scaunele cu un șezut ceva mai scurt, oglinzi ceva mai mari și cam atât. Că în rest e mai mult decât ok. Și cam acesta a fost și episodul nostru cu Skoda Fabia. Spuneți-mi voi în comentarii dacă vă place sau nu. E o propunere interesantă în clasa mică. Și noi avem multe Fabii în România. Românii sunt fani Skoda și fani Fabia și are cel mai mare portbagaj din clasă. Hai, vreau să aud părerea voastră în comentarii. Atât din partea mea, eu am fost Luci Popa. Ca de obicei, like, share, subscribe, join. Aveți toate funcțiile acolo prin care puteți susține canalul. Și credeți-mă, noi suntem 100 de urmăritori sau am 100 de urmăritori unici. Dacă toți s-ar abona, am fi 100.000 de abonați. Așa că, hai cu algoritmul, hai să o facem și pe asta, să mai creștem încă un canal și să vă prezint cât mai multe mașini în cât mai multe ipostaze. Din partea mea, Luci Popa, auf Wiedersehen!